Oho! Forță! Mai punem câteva, dacă e mai luăm din ele la urmă, pentru exerciții, pentru grupele mai mici. Haideți să vedeți cum arată tot. Deci este full de cărți. Am pus și în picioare. Bun, hai să vedem. Haideți să vedem câte kilograme am eu. Da, hai să zicem 68 de kg. Și haideți să vedem cât am cu ghiozdanul în brațe. Greutatea până acum. 6 kg. Putem să mai adăugăm câteva cărți, dar avem 7 kg, nu 6, 7 kg. Salutare prieteni, ce faceți? Bine ați venit la un nou video. Astăzi o să facem un video super tare pentru acasă. După cum bine știți, nu putem merge la sală în perioada asta, sau chiar dacă putem merge, pentru că când postez acest videoclip nu știu sigur dacă ne-am revenit din carantină sau nu. Cert este că dacă lucrezi acasă și nu ai niciun fel de echipament, am playlist-uri întregi în care vă explic pentru fiecare grupă musculară antrenamente fără niciun fel de echipament. Însă dacă lucrăm acasă putem să ne ajutăm de ce avem prin casă să ne facem un antrenament foarte bun, adică să ne folosim cum am eu această coadă de mătură, da? Și am pus în acest gârdan, cum ați văzut, am pus 7 kg. Acest gârdan are 7 kg, este plin cu cărți, da? Plin cu cărți. Și putem să facem astfel un antrenament foarte tare pentru acasă, pentru că ne vom ajuta de acest băț și de greutate pentru a face câteva exerciții pentru fiecare grupă musculară. O să facem un antrenament full body astăzi și o să fac la fiecare grupă musculară cât un exercițiu doar cu aceste două chestii. Sigur aveți acasă și voi un ghiozdan și cărți și un băț de mătură. Bun, ați văzut de ce echipament avem nevoie. Înainte de a începe, nu uitați să dai un like la acest video, să te abonezi la canalul meu. O să-ți las și Facebook-ul meu și Instagram-ul meu, dacă vrei să dai și acolo un like. Pe Insta încerc să postez zilnic câte ceva, acolo sunt cel mai activ. O să las și site-ul meu dacă vrei să descarci ceva program de antrenament, e și shop-ul meu acolo și multe altele. Și haideți să începem antrenamentul! Bun, și avem primul exercițiu. Bineînțeles că vom începe cu flotările. Înainte de a începe, o să vă las link cu o încălzire pe care o puteți face înainte de antrenament. Bun, și începem cu flotările. Îmi pune ghiozdanul în spate. Wow, ce bine e! E destul de greu. Nu știu cum mergeam la școală în fiecare zi cu astfel de greutăți. Bun, îl punem în spate, în poziția de flotare și să lucrăm foarte controlat. Coborâm încet și ridicăm și aici contractăm foarte bine pieptul. Op, op. Vom face 15 repetări. Bun. Și vom face, la acest antrenament o să facem așa. Vom face câte o serie din fiecare exercițiu. Și dacă putem, și dacă mai vrem, putem să mai facem încă o serie sau chiar două serii. Să avem un total de între 1 și 4 serii. Depinde la ce nivel sunteți. Dacă sunteți avansați foarte bine, puteți să faceți chiar 3-4 serii. Bun, asta a fost primul exercițiu. Am uitat să vă spun că vom începe întâi cu partea superioară și apoi coborâm la partea inferioară. Am făcut acum pentru piept, urmează acum să facem pentru spate. Pentru spate avem nevoie și de băț, pentru că vom face ramat. Vom trece bățul prin mânerile de la ghiozdan. Da? Și va fi ceva de genul. Și de aici, îndoim genunchii, ținem spatele drept și tragem aici. Haideți să întoarcem invers ghiozdanul, ca să fie greutatea spre înainte, nu spre mine. Bun. Și aici contractăm foarte bine spatele. Up. Up. Ca să fie mai dificil acest exercițiu, pentru că range of motion nu este destul de mare, putem să facem o chestie. Haideți să vă arăt ce putem să facem. Mutăm lucrurile prin casă, da? Ați văzut că mă văd pe video. Da, am pus acolo un dulăpior pe care ne vom urca, da, cu greutatea. Urcăm aici. Trebuie invers, așa. Da?
Bun. Ca să putem să ducem greutatea mai jos și tragem de aici. Da? 8. 8. 8. Contractăm foarte bine spate. Bineînțeles că aici putem să facem și cu priză în pronație. Acum mai devreme în supinație. Sau, dacă este prea ușor să faceți așa, puteți să faceți pe un singur braț. Întoarcem pinul ăsta. Așa. Da? Întoarcem aici. Și facem ramat pe un singur braț. Bine sus. Ridică. Hop, și contractăm spate. Bun. Lucrat două grupe majore. Trecem acum la biceps, triceps și umăr. Trecem acum la biceps. Eu vom ajuta de băți. Pentru a face flexii, bineînțeles. Brațele întinse, le ținem puțin spre înainte. Da? De aici. Flexăm. Coborâm controlat și flexăm. Da? De aici. Ridicăm și coborâm controlat. Atenție la încheietură aici, vedeți? Le pun puțin în extensie. Da? Nu în flexie, nu așa, pentru că nu vreau să lucrez antebrațul acum. Da? Vreau să pun tot contracția pe biceps. Și pentru că lucrăm acasă și nu avem la dispoziție greutăți foarte mari, este important să facem mai multe repetări. Am putea face chiar până la epuizare la unele serii, cel puțin la ultima serie am putea să facem până la epuizare ca să simțim calma contracției. Trecem acum la triceps și cel mai bun exercițiu pe care îl putem face aici deasupra capului, ori cu ambele mâini. Coatele nu sunt nici depărtate, nici foarte apropiate. Vor sta natural, coborâm și ridicăm. Coborâm și ridicăm. Dacă este prea ușor, foarte bine putem să facem pe un singur braț. Da? Aici. Coborâm și ridicăm. Coborâm controlat. Acum se simte foarte bine și ridicăm. Din nou coborâm și ridicăm. Da, mai bine așa, să facem pe un singur braț. Coborâm controlat, se întinde tricepsul și apoi ridicăm. Și vom face și pe celălalt braț, la fel. Da, de aici de sus, coborâm încet și ridicăm. Bun, și aici vom face 10 repetări pe dreptul, 10 repetări pe stângul. Am antrenat și cu brațele. Putem să facem și pentru antebraț, bineînțeles. Da? Luăm aici ghiozdanul și facem flexie din antebraț. Sau extensie din antebraț. Da? Cel mai ok ar fi să facem de pe genunchi. Sau să punem pe masă, aici. Da? Și facem aici. Și putem să facem și pentru antebraț dacă vrem. Bun, acum pentru umeri, după cum bine știm, avem 3 capete ale umerului, anterior, posterior și median. Și vom face pentru fiecare, o să vă arăt câte un pentru fiecare. Pentru anterior, de aici, ridicăm pe un singur braț. Coborâm și ridicăm. Este ca și cum am face cu kettlebell-ul sau cu gantera, doar că cu kettlebell-ul trebuie să este la fel aici. Avem greutate, cu gantera nu avem, așa. Mi amintesc mai mult de kettlebell acest exercițiu. Vom face la fel, 10 repetări pe dreptul, 10 pe stângul. Da? De aici, vedeți cum am încheturat spre mine când sunt în poziția inițială și când ridic, răsucesc și aici contractez. Cobor și din nou. Hop. Bun, acum pentru partea mediană, la fel, pe un singur braț, avem aici. Da, ridicăm, contractăm umărul. Hop. O intră foarte bine. Hop. Pe fiecare braț în parte. Acum pentru partea posterioară, putem să facem și cu bățul. Și pentru partea mediană și pentru partea posterioară. Mai aici pentru partea mediană.
Da? Același lucru cum am făcut cu câte o mână, dar dacă este prea ușoară greutatea, mai bine o facem cu câte o mână. Și acum pentru partea posterioară, tot ce trebuie să facem este să facem mai din aplecat, da? De aici, ridicăm și contractăm partea posterioară. La fel, putem face și cu un singur braț, doar că la fel trebuie să ne urcăm pe ceva, pentru că este prea lung ghiozdanul. Dar la fel, asta este poziția, să ridicăm aici. Putem să facem și așa. Up. Putem să menținem o secundă ca să simțim contracția. Da, pe ambele brațe. Up. Up. Bun, am terminat și cu umărul. Trecem acum la partea inferioară. Bun, și începem cu exercițiul de bază, bineînțeles. Începem cu genoflexiunile. Și punem ghiozdanul în spate. Putem să-l ținem și aici în față. Dacă vrem să facem, să ne intre mai mult partea din față quadricepsii, dar putem să-l punem în spate cât mai lejer. Picioarele depurate la nivelul umerilor. Coborâm controlat și ridicăm. Coborâm, ridicăm. Putem să respirăm. Up. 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 Și aici la fel, 15-20 de repetări. Bun, pentru fesier putem să facem ridicări de bazic. Punem ghiozdanul aici. Punem la spate. Punem spatele pe pasă pe canapea. De aici. Atent să avem că ridicăm 90 de grade între gambă și coapsă. Contractăm aici foarte bine fesierul. Coborâm controlat. Și din nou. La fel. Să simțim și pe negativ fesierul. Și contractăm. La fel și aici. 10-12 repetări. Trecem acum la biceps femoral. Avem nevoie la fel să ne urcăm pe ceva. Pentru că ghiozdanul este prea lung și atingem solul, nu avem cum să lucrăm pe sol. Foarte bine. Da? De aici. Flexăm. Coborâm. Flexăm. Deci vom face cu fiecare picior în parte. O, ce bine intră. Up. Bun, schimbăm și facem și pe celălalt picior. Aici vom face 10 pe dreptul și 10 pe stângul. Acum pentru gambe, la fel punem ghiozdanul în spate. Și vom face ridicări pe vârfuri. Indicat ar fi să avem o suprafață pe care să ne punem pingeaua ca să coborâm mai mult, da? Să fie întinderea mai mare. Putem face și pe un singur picior. Asta ne ținem de ceva, să avem echilibru. Pe celălalt picior. Hop. Hop. Vine foarte bine. Și apoi finish din nou pe ambele picioare. Aici la gambe ar trebui să facem mai multe repetări, 20, 25, 30. Și apoi, după ce am terminat, dăm ghiozdanul jos și mai facem câteva repetări de sărituri camice, pe loc. Bun, și am dat finish pentru gambe. În regulă, prieteni, acesta a fost antrenamentul full body pentru acasă, în care ne-am folosit doar de un ghiozdan, de niște cărți pe post de greutate și de un băț. Astfel am reușit să lucrăm pentru fiecare grupă musculară, efectiv pentru fiecare grupă musculară, adică la umăr n-am făcut doar un exercițiu, am făcut pentru fiecare parte a umărului. Am dat un exemplu acum. Deci ne-am folosit doar de ce am avut prin casă pentru a face un antrenament foarte bun, deci nu este nicio scuză să spui că nu ai echipament. Mai mult, la mine pe canal găsiți playlist întreg cu fiecare grupă musculară fără niciun fel de echipament. Dacă chiar nu aveți ghiozdan sau cărți sau un băț, vă ofer și aceste antrenamente fără niciun fel de echipament, doar cu greutatea corpului. Sper că ți-a plăcut acest videoclip. Nu uita să dai un like, să dai un coment, să spui cum ți s-a părut, să te abonezi la canalul meu. O să las Facebook-ul și Instagram-ul meu să dai și acolo un like și ne revedem duminica viitoare cu un nou video. Pa!